A venit și bara zi. Așa e ambalată. Așa am să o desfac. Da? Am să o desfac să vedem cum e. Da, am tăiat-o de aici dintr-un capăt. E pus într-o pungă de celofan, nu mai cutează dacă așa. Cam asta e bara. Da, stai să o desfac acum. Asta e bara. Am legat-o cu o bucată de ață ca să pot să o cântăresc și să văd ce dimensiune are. Așa. Șase 870 de grame are bara. Așa. Hai să vedem cam ce dimensiune are. ,29,4 30, cam așa. I-am dat eu așa, 29,4, cam asta e. E bună bara. Vine numai bine, cam asta.